Bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Nu știu exact când sau înaintea cărui episod va apărea acest video, pentru că eu în această perioadă, în vacanța de Paște, voi filma foarte multe clipuri, aproximativ chiar unul pe zi. Și le voi posta pe toate, bineînțeles voi și edita acum, și le voi posta pe toate peste vreo 2-3 săptămâni, poate chiar la sfârșit de mai, deoarece nu o să am prea mult timp să filmez în timpul școlii și de aceea am decis să filmez acum multe în avans, să mai filmez și în weekenduri când am timp și ulterior să le postez pe toate câte 3 episoade pe săptămână, să am o perioadă în care mă țin bine de postat înainte de vară, să ne ținem bine de YouTube înainte de vară, pentru ca deja din vară să fiu cât de cât pregătit așa de perioada care urmează, pentru că în vară voi face foarte multe live-uri de la Cupa Mondială, dar lăsăm asta pentru altă dată. Și suntem aici cu FC Argeș. Vom face aici o nouă reconstrucție, dar de aceasta vom reconstrui FC Argeș cu jucători români, doar cu jucători români. Într-adevăr, vom păstra cei care sunt deja la club de altă naționalitate, dar noi vom transfera doar jucători români până reușim să câștigăm campionatul, poate chiar cu puțin rău reușim din prima, n-ar strica. Așa că voi pregăti câteva transferuri, noi puțin și echipa avem aici pentru că ar fi destul de interesant. Moldoveanu, Rădescu, Betaeb, bă, nu prea știu prea multe despre echipa asta, că într-adevăr nu prea mă uit eu la alte echipe din prima ligă din România sau din România în general. În schimb știu că Tudose era un fundaș foarte bun, că Buz a fost convocat național, dar a făcut gafa aia. Nu știu ce să zic de el, dar pare bun să-l păstrăm deocamdată. Și ce mai avem? Uite, Sierra pare bun. Și Betaeb am auzit că e bun prin campionatul în România, din ce am înțeles. În rest, avem nevoie de îmbunătățiri și credeți-mă că am deja în cam și transferuri de jucători liberi de contract foarte bune. Așa că îmi pregătesc aici lista de transferuri și revenim. Bun, ce am pregătit aici o listă de transferuri, relativ vom face ceva transferuri bune, zic eu. Am băgat și un buget în preț de 10 milioane, pentru că din păcate nu putem să pun sub 10 milioane și pus vreo 5. Dar asta e. În schimb, nu o să cheltuim noi tot bugetul, o să lăsăm vreo 2-3 milioane aici în buget, neapărat. Și am găsit, din păcate, doar 2 jucători liberi de contract, dar cei 2 jucători vă asigur eu că sunt bombă și o să îmbunătățim foarte mult echipa cu ei, așa că aveți încredere în 3, 2, 1. Nicolae Stanciu și Vlad Dragomir, amândoi în FIFA sunt liberi de contract, deși ambii au echipe. Și o să aducem pe ambii la mijloc, ca să fie acolo cu Sierra și să facem în mijloc forță. M-am gândit și la Cristi Mihai, dar nu știu ce să zic. Deși l-aș prefera locul lui Stanciu, pentru că parcă Stanciu e prea mult pentru Argeș. Dar totuși l-aș aduce pentru binele echipei și ca să ne descurcăm mai bine. De asemenea, avem pe listă pe Vermeșan, care a făcut furori la Naționala Mică și cred că îl putem aduce. Am văzut că are potențial de 71-75 în FIFA. Eu l-aș considera chiar mai bun și aș da un over 63-64. Dar o să îl împrumutăm noi la altă echipă după ce transferăm și poate de sezonul viitor, dacă nu reușim campionatul din primul sezon, să ne ajute el. De ce nu? Așa că prima dată și pe băieții ăștia liberi de contract. Așa că primul jucător se transfera la FC Argeș, Nicolae Stanciu, care va fi și capitan aici, vine la Argeș să facă treabă, să ia campionatul. Cred că îi va prinde foarte bine culorile acestea, îi va sta bine în nou. Așa că hai să rezolvăm și cu Vlad Dragomir, să vină și el aici la FC Argeș. Nu știu, parcă pur și simplu, când mă uit la fața lui, parcă le-a stat bine în echipamentul FC Argeș, nu știu de ce. Mie așa mi se pare că le-a stat bine în echipamentul FC Argeș. Și eu îl aducem aici pe Vlad Dragomir la echipă. Și până acum perioada asta de transferuri ne-a prins foarte bine. Mă gândesc la Baieram, dar totuși nu l-aș aduce acum. L-aș aduce pe Drăguș în schimb, ca și striker. Care e diferența de valoare? Oho, e diferență mare. Așa că cred că vom transfera pe Denis Drăguș și un fundaș central. Deși l-aș vrea pe Cubiș, din câte știu este doar împrumutat la Cluj și nu putem transfera acum încă. De aceea o să aducem probabil pe Burcă la echipă și pe Drăguș și cam atât cu aceste perioade de transfer și, bineînțeles, pe Vermeșan, care o să-l rămân împrumut. Așa că hai să negociem cu băieții și să-l aducem pe Denis Drăguș. Mici probleme, din păcate, Burcă nu va fi vândut, nu vor băieții să-l vândă pe Burcă, îl consider prea important pentru echipă, puteți citi aici. Și din păcate nu putem lua.
Iar Drăguș este aparent împrumutat, nu știu, închid treaba asta, deci nici pe el nu putem aduce în acest sezon. Și azi am început să caut alte variante și la așa ce, pentru că am realizat faptul că noi avem un striker aparent. Mai exact, stați să verific. Deci, nu prea avem nevoie să striker, că avem ceva. Nu moldoven, avem un striker de 68, parcă. Unde este? Matos. Îl avem pe Matos de 68 și totuși cred că ar trebui mai bine să îmbunătățim alte spații, cum ar fi atacanții laterali și poate și un fundaș stânga lateral, ceea ce și un fundaș central totuși, ceea ce înseamnă că vom avea nevoie de noi opțiuni și deja am găsit acolo, ați văzut, l-aș putea duce pe Ghiță aici, o opțiune mult mai bună decât Burcă, iar left wing pe Mihailă, care are 69 overall, și mai vedem un fundaș stânga posibil Vâlt sau vedem noi, Boarza ar fi fost o opțiune principală pe care ne doream foarte, foarte mult la echipă, iar asta și bine în tricoul FC Argeș. Și pe lângă asta am și place mie ca jucător și foarte bun, are overall 70, potențial până la 81. Dar este foarte scump, 4 milioane ne-ar costa și noi nu ne permitem în acest sezon să-l aducem, poate de sezonul viitor. Și o să avem pe Moldovan în rezervă, Mikovski cred că la fel, Radescu o să fie pe bancă și el, că o să vină Mihaila și îl mutăm pe bătaie pe dreapta probabil. Sau aducem și un right wing, cam complicat. Deci, în orice caz, până acum eu zic că este ok. Avem aici pe Vermeșan, care o să plece împrumutat. Ne aveți câțiva jucători interesanți la echipă care o să plece împrumutați, dar rămâne de văzut. Așa că cam asta e treaba, ne uităm puțin pe lista de transferuri și revenim să vedem cam ce am adus. Bun, și am terminat și cu transferurile din această perioadă și credeți-mă că am făcut mai multe decât mă așteptam, dar echipa sunt destul de mândră de cum arată și sper că sunteți pregătiți pentru că în 3, 2, 1, like și subscribe și uitați-vă la echipa asta. Matos rămâne aici vârf, probabil să facă și un 69-70 până la final de sezon. Poate dacă o să facă un 70-71 la Matos la CFR aici pentru a ne întări pe partea dreaptă, unde mai avem pe Oancea, care e posibil totuși să rămână acolo să facă un 67 maxim. Din păcate, din apucere de fundaș dreapta nu este una prea sigură. În schimb, că Buza ajunge la 69 și probabil face 70 până la final de sezon. Avem pe Ghiță și Tudose care sper să facă și un 69-70. O Pruț aici pe stânga. Deci, probabil, echipa va avea undeva de la 68 în sus sezonul viitor, zic eu. Stanciu, Dragomir și Sierra, pe care știați deja aici la mijloc cei 3. Mijlocul rămâne foarte bun, părerea mea, cred că e cel mai bun echipă, mulțumit lui Stanciu, Dragomir o să facă și el 70. Și pe Billy Boc, Lorenzo Billy Boc aici pe stânga, l-am adus tot de la CFR, potențial mare, tânăr jucător, îmi place foarte mult și în realitate și nu m-am putut abține neapărat să-l aduc pe Mihai Toma, pentru că transferăm doar români și ei erau mai tineri și mai interesanți pentru poziția de ari pe stânga, totuși n-am preferat Mihail și plus de asta i-am văzut și de o vreme mai mic cu potențial pentru că erau mai ieftini. Dacă luam unul cu o vreme mai mare ne costa mai mult și m-am schimbat să postez câteva milioane la buget și asta am și făcut, ne-au rămas 3 milioane la buget. Foarte, foarte bine. Și cam asta e echipa, sper că vă place. Scrieți în comentarii ce ați fi făcut voi și lăsați acolo un like pentru echipa asta. Avem și rezerve, Betaibu să fie pe bancă, bineînțeles, care să fie, care e intrusul. Ăștia doi sunt fundași central de rezervă, Tofan rezervă de lateral, ăsta e Robin să fie pe bancă. Avem rezervă de aripă, rezervă de striker, rezervă la mijloc și cealaltă rezervă de la mijloc. Bă, dar ne-ar trebui să avem, uite, două rezerve la mijloc, așa. Și restul băieților ăștia 4 ultimii sunt în plus, trebuie transpirați sau ceva. Totuși, o să stea probabil Tofan sezonul ăsta pe bancă, rezerve de rezerve sau cum ar veni. Avem pe Emma și pe Tofan aici, cam asta este echipa cu care defilăm în acest sezon. Așa că fără să stăm la discuții, simulăm un sezon și vedem ce se întâmplă. Bun, și am terminat primul sezon, am uitat să precizez că am pus echipa și în Conference League, dar din ce am observat nu cred că s-au calificat. Și să vedem ce au făcut băieții noștri și cam pe care a marcat cel mai multe goluri, hai să vedem. Și golgheterul nostru este chiar Cordea, nu mă așteptam, că am văzut să fie Matos sau ceva. Cordea care a dat 18 goluri și 2 asisturi pentru noi.
Foarte bine am mers aici la review și încă va continua anul, cred că destul de bine, 71 overall. Matos, 16 goluri, 4 asisturi, senzațional și el. A tratat și 3 goluri în Conference League, ok, și Cordea 2 goluri în Conference League, bun. Matos, 71, a crescut mai mult decât mă așteptam. Stanciu, care a crescut în overall 76 la 33 de ani. Billy Bo, care a crescut, nu pot să cred, a crescut la 70, a crescut senzațional Billy Bo. Chiar nu mă așteptam să facă 70 în primul sezon, dar aparent a crescut super bine, plus 5 pentru acesta. A dat 10 goluri, 2 asisturi, 8 și 2 în Superliga, un gol în Conference League și un gol în cupă. Dragomir ajunge la 70 și el, 11 asisturi, senzațional. Pârvu, ok, ce băiatul ăsta, mi se pare că avea un 60 sau 61. Sau 60, nu, aparent avea 63. O să îl dau un împrumut, nu a luat nimeni, pe urmă am vândut un mijlocaș și l-am păstrat pe el și văd că a crescut super bine, a prins bine. Cu 2 se-a făcut 70, ok, nu mă așteptam foarte bine și avem și fundașul de rezervă care a făcut 69 și Căbuz 71, perfect pentru băieți. Acum să vedem ce au făcut băieții noștri și în celelalte competiții. Am văzut că nu avem niciun top scorer, așa că ne uităm direct la astea, ok. Și am intrat în play-off foarte bine, am terminat. Am ținut pe locul 6, nu pot să cred, am intrat la limită în play-off, uitați-vă și voi la mamă la un punct și de CFR și de Petrolul. Deci am terminat la un punct de ambele, Petrolul și CFR la egal de puncte. Și noi am fost cu un punct peste cele două care intrat la limită în acest play-off senzațional cu FCSB Craiova, Dinamo și Rapid și nu știu cum a intrat Faro aici și de pe locul 3. Senzațional cu surpriză. Dar am terminat play-off-ul pe locul 4, am depășit pe Dinamo și pe Farul. Și chiar pe Farul la 4 puncte, pe Dinamo la un punct senzațional, ne-am descurcat foarte bine și în play-off aparent. Prin primul sezon eu zic că e bine și poate chiar cu puțin cu câteva transferuri sezonul viitor în titlu. Să ne uităm ce am făcut și în Conference League, zic. Să verificăm prima dată în cupa este luată tot de FCSB, deci a făcut dubla, am luat și campionatul și cupa în finală cu CFR. Și nu pot să cred, noi am fost în semifinale, am pierdut în semifinale cu FCSB, ne-am bătut campion, am putea măcar să luăm și noi un trofeu. Primul nostru trofeu, dar din păcate ne-am eliminat la penalti FCSB după un 2-2. Și ce trebuie să luăm cupa? Noi am început de Ucluj și de UTA cu 3-2 și 3-1. Nu, cu 4-2 și 3-1. Iar în Conference League ce am făcut, și din câte știu de pe locul 4 mi-a jucat în baraj pentru cupe europene în România și am văzut că am bătut pe Petrolul. Și sezonul viitor să jucăm baraje pentru Conference League din nou. În Conference League am terminat pe locul 27 și nu pot să cred, efectiv am fost la egal de puncte cu locul 24, cu ultimul loc de calificare. Au fost toate echipele la egal de puncte și ne-au spus băieții ce la gura. Din păcate am fost la limitele, nu ne-am calificat. Greuț. Așa că facem câteva transferuri și revenim cu sezonul următor și cu transferurile. Și sper că sunteți pregătiți pentru că am schimbat total echipa și în sfârșit sunt părerea mea aproape sigur că putem lua campionatul cu această echipă pentru că credeți-mă arată foarte bine. E mult prea bună și n-are cum să nu luăm campionatul cu ea, așa că în 3, 2, 1 dați-mi like și subscribe pentru echipa asta, uitați-vă și voi. Căbuz a făcut 72, Ghița aici a rămas 73, Ilie care a făcut și el 71, foarte bun. De fapt, Ilie care a făcut 71, dar l-am adus în schimbul lui Tudorset la CFR Cluj. Au plus 72, l-am adus pe Boloca și pe Darius Solaru, o luam în locul lui Stanciu pentru că a început să scadă, iar Boloca a rămas aici totuși, din câte știu, pe locul de rezervă, deci a crescut foarte bine tânărul jucător care a fost de la echipă. Am rămas la echipă, însă cred că a plecat Rața, a venit Boloca titular, iar locul lui Păvân, Denis Drăguri, care iar locul lui Ricardo Matos, care a plecat, avea 71 aici, pe mea e un upgrade, iar aici a rămas Cordea și Billy Boc. Echipa are super bine, pe bancă am adus pe Dican, am schimbat și rezervele, am mai rămas doar Reimers. Acest puși și promovat din Academie. Am
L-am ales pe Ștefan aici, rezervă de fundă stânga, rezervă de plus, 30 de ani, 67 overall. Rus, care era și el ambii, a fost liber de contract și l-am adus. 30 de ani am pentru amândoi, overall destul de mare pentru niște rezerve la noi, deci vor fi niște rezerve utile. Băiatul ăsta care a crescut senzațional, l-am scos din academie cu 66 de fapt, pardon. Și sezonul trecut era un 62 și acum l-am scos și va fi rezervă pentru Maftei, pentru că cred că am uitat să-l precizez pe acesta care l-am adus. Credeți-mă, voiam să avem tot primul 11 de 70 plus, dar el e singurul deoarece am descoperit și eu am căutat fundaș dreapta români. Rațiu e singurul care are peste 69, gen nu are niciunul de 70, îl avem decât pe Rațiu care are direct 80. Nimeni nu e mai bun. Așa că Maftei a rămas singura soluție mai bună, efectiv nu găsesc nimic mai bun. Găsești cu potențial, dar cum avea overall mic și n-avem timp. Tănasă, care a venit, Tănasă, de fapt, da, Tănasă, care a venit în locul lui Billy Bob, de fapt în rezervă lui Billy Bob. Bornete, care a venit în locul lui... Și pe ce am să încă nu mai știu. Dar de fapt, nu cred că l-am văzut frumos. Nici am imediat. Dar am dat în împrumut pe Vermeșan, care deja a crescut încă un overall 64. În care spunem campionatul sezonul ăsta, sezonul viitor vine și aveți grijă, țineți-vă bine. Eu vă zic că Vermeșan o să aibă foarte mare overall, să ia pe Bornete. O să fie mai bun ca Bornete. Dacă am dat l-am pe Bornete. Dicandănasă, Balbarau, care va fi forțat de rezervă pentru că celălalt deja a făcut 57 și în caz că se accidentează că Buz, trebuie să avem pe cine băga. Și Sfight, care a venit de la CFR Cluj să fie rezervă la Cordea, deci partea dreaptă a CFR-ului, ca atac. Și cam asta e echipa, așa că eu zic că putem la campionatul cu ea, simulăm până la final și vedem ce am făcut. Din păcate, destul de dezamăgitor, nu reușim nici în sezon să câștigăm campionatul și avem o poziție destul de nasoală după ce echipa am format. Iar în cupă am pierdut în finală, dacă nu mă înșel, și lucrurile nu au mers prea bine în sezonul acesta, deci o să fie din nou un sezon fără trofee, am jucat din nou ceva baraj, parcă, așa că hai să vedem ce au făcut băieții prima dată, individual. Bun, să ne uităm aici și mai avem statistici și să uităm să vedem care dacă mai multe goluri. Și se pare că Billy Bob, care aparent a ajuns și la 75, a dat cel mai multe goluri, 22 de goluri și 8 asiste, de parcă mai slab ca sezonul trecut. Dacă sezonul trecut am mai avut încă un jucător cu cea mai multe goluri, văd că aici după aia vine decât Coardea și Drăguș, care au câte 14. Dar oricum foarte bine că Drăguș și Coardea câte 14 goluri, iar Billy Bob 22, care a crescut senzațional, i-a depășit și pe Drăguș și pe Coardea. Eu știu că băiatul ăsta are potențial și uite că s-a dovedit. El în Conference League a dat și 4 goluri și un asist foarte bun. 41 asist pentru Cordea, 3 goluri pentru Drăguș în Conference League. Performanțe bune și din partea lui Bornete, care a prins 18 meciuri, Ghiță, care a dat 6 goluri ca fundaș central, foarte bine. Ăla duc o performanță solidă și Maftei, care face 74. Am știut bine să iau și pe acesta. Cam acesta este echipa, să vedem cum arată și în teren băieții, nu știu, să vedem overall-ul. Și nu pot să credeți, să spun mie că noi avem echipa asta și echipa asta nu câștigă, puteți spune că echipa asta nu câștigă campionatul. În realitate, dacă ar fi echipa asta, eu cred că ar câștigă campionatul. Și nu numai de realitate, și în FIFA pentru overall, nu există echipă cu overall mai bun ca echipa asta în momentul ăsta în Superliga. Și banca, efectivitățile ce banca are, încă facă și mai 70.000 Rus, nu cred că mai face, dar mă rog, Sfight face sigur, Tănasă face, Dican are, Bornete are, Purv are și el, Rus, Martini și Ștefan Emers, Kaiser, Balbarau, care o să facă cel 70, la fel și Kaiser. Deci, senzațională echipa, nu știu cum reușim să le luăm și nu știu ce transferuri mai pot să mai facă să îmbunătățesc echipa asta, dar vedem. Ne uităm și de buget și vedem ce facem, așa că hai să vedem cum s-a descurcat echipa în competiții. Bun, și am terminat campionatul regulat pe locul 3, la 3 puncte de Rapid, urmând ca în play-off să terminăm pe locul 4 ca și sezonul trecut. Dezamăgitor cu echipa asta, să termin pe 4 mi se pare ceva senzațional, măcar am câștigat barajul pentru Conference League sezonul viitor. Dar mi se pare o rușine ca echipa asta să fie pe 4 cu lotul ăla, nu știu.
s-a simulat ceva greșit, nu știu ce a făcut ăștia de la FIFA. La 4 puncte de Dinamo și m-am uitat, credeți-mă că m-am uitat undeva prin februarie, eram pe locul 1. Deci, nu știu ce au făcut băieții, dezamăgitor. Hai să vedem ce au făcut și în cupă. De fapt, în cupă am zis că au pierdut finala cu FCSB la 3-2. Iar în Conference League terminăm pe 14, o poziție foarte bună. Ok, și din câte știu, am avut ultimul meci cu Aberdeen și ne-au bătut. Bă, dacă îi băteam pe băieții ăștia, din câte știu, terminam pe 3. Da. Făceam 13 puncte și terminam pe 3, că avem 10. Deci puteam termina pe 3 în Conference de calificare directă, dar asta e. Aberdeen. Și probabil ne-a bătut Hearts. Da, era sigur. Probabil ne-a bătut aici în play-off direct. Probabil dacă am fi calificat direct, după am fi jucat cu... Ia să vedem cu cine am jucat cu... De fapt, stai, că nu ai... Lazio, da. Cu Rapid. Bă, puteam să batem. Nu știu. Oricum, interesant. Așa că n-am făcut nici în sezonul acesta performanțe pentru trofeu. Asta e, cu echipa asta totuși sperăm să facem performanțe sezonul viitor. Mare problemă că Buz nu vrea să prelungească contractul, o să fie liber de contract într-o lună, dar încercăm să-l semnăm direct noi primii. Doamne ajută! Și echipa arată senzațional, eu zic că sezonul viitor cu un transfer sau două, deși nu știu ce putem îmbunătăți, o să luăm campionatul neapărat. Am terminat echipa și pentru cel de-al 3-lea sezon și credeți-mă că sunt mândru de ce am reușit și dacă nici echipa asta nu ia campionatul, eu mă dau bătut că am pierdut challenge-ul, renunț. Pentru că, efectiv, nu am ce să fac mai bine decât cu jucători români, adică ar fi câțiva jucători români mai buni, dar, efectiv, nu o să avem buget niciodată de ei, pentru că dacă nu câștigăm nimic în fiecare sezon, o să avem buget de doar 8 milioane și nu prea ai ce face cu alea 8 milioane, abia am făcut acum. Și, într-adevăr, mai crezi că un jucător, doi îi fac mai buni la overall, le crește valoarea și îi vând și fac profit, dar niciodată nu o să mi-ajung, adică o să am nevoie de câteva sezoane ca să aduc pe Drăgoșin, pe Man sau pe Rațiu sau Radu, așa mai departe. Așa că în 3, 2, 1. Asta e echipa cu care defilăm în cel de-al 3-lea sezon și eu zic că e cea mai bună de până acum și că ar trebui să rupă tot. Tot mijlocul are 75, Marin, Nolaru, Boloca, mi se pare senzațional mijlocul. Atacul de asemenea Billy Boc, Cordea și Bârligea. L-am adus în locul lui Drăguș. Un overall în plus e întotdeauna binevenit. 7-6 pentru Ilie Borză, care l-am adus în locul lui Opruț, 75 overall, va face și el 7-6. Maftei, care e tânăr, are 23 de ani, va crește și el foarte, foarte mult. Ghiță va face și el un 75 cât de curând din ce am văzut. Căbus, care a ajuns la 75 și da, l-am prelungit. Și banca de rezerve, care va crește toată la 70, vă garantez eu, până la final de sezon o să aibă tot 70. Și Botarul, sigur, Rus nu o să aibă, singurul care nu o să aibă, dar o să fie aici. Și Botarul, sigur, Matei, sigur, Vermeșanu, 69, poate chiar 70, sper. Strata, sigur, va face 69. Marin 70, 70, nu știu ce am 69, care are 69 Strata, va face 70. Ciubotaru, care va veni aici ca rezervă Ciubotariu, pardon. Va veni ca rezervă Dican. Deci deja avem jucători 70 pe bancă. Balbarau cu rezervă de portar tănasă, sigur face cu fight. Și eu zic că banca va fi la fel de bună și că echipa va merge super, super bine, așa că simulăm și vedem cum ne descurcăm. Și am terminat și al 3-lea sezon și sunt foarte, foarte curios cum s-a jucat echipa, așa că nu mai stăm la discuții, ne uităm și hai să vedem prima dată ce au făcut băieții. De data aceasta nu mai știu ca și de data trecută dacă am câștigat sau putea că am terminat. Am văzut decât o știre că am luat cupa, deci suntem măcar câștigătorii cupei. Și vedem aici cum a evoluat băieții 79, Borza a explodat efectiv. Ok, și ne uităm la statistici. Căbuz, 50 apariții, Borza, Feleci Borza, care înseamnă că a jucat în fiecare meci, la fel ca și Căbuz. Și să ne uităm pe goluri. Cine a dat cele mai multe goluri, din nou Billy Boc, care a făcut 7-7 overall, clar cel mai bun jucător de departe, cel mai bun jucător al echipei. Bărligea cu 19 foarte bine, Olaru cu 12, Cordea, deci le slăbut sezonul ăsta. Nu și-a menținut nivelul. Foarte bine și Răzvan Marin aici cu 5 goluri și 6 asisturi. Borza, foarte, foarte interesant. 20 pentru Marius Marin. Maftei, care a jucat în aproape toate meciurile, mai puțin nu că a fost suspendat, am văzut eu. Și în rest, nimic surprinzător pe aici, pe listă. Așa că hai să vedem cum s-a explicat echipa noastră în campionat.
Mă interesează și cum arată echipa noastră în teren și nu pot să cred, uitați-vă și vedeți cât de bine arată echipa asta. Deci echipa asta n-are cum să nu fie efectiv de nivel de cupe europene. Ar trebui să fie de Conference League măcar. Și să nu mai zic că pentru Super League e mult prea bine. N-ai cum să nu-i campion cu echipa asta. 7-7, 7-6, 7-6 atacul, 7-6, 7-5, 7-6 mijlocul și apărarea 75, 76, 78, 79. Plus portarea de 76. Mi se pare foarte bună echipa, n-ai cum. Plus de 70 plus în afară de Vermeșan care ne-a făcut idea, cum v-a zis, și Rus. Așa că hai să vedem și sper să fie de bine. Nu pot să cred. Frate, tu spui mie că echipa asta a fost depășită de Rapid. Deci, nu spui mie că și în campionatul regulator pe eu 2 ani terminat. Tu spui mie că Rapid a mers mai bine ca noi. Bă, dar vezi că au avut multe puncte în față, au avut 16 puncte în față Rapid. Bă, cum a jucat Rapid așa bine? Ce lot are? Vreau să văd. Așa, ok. Ceva interesant pe aici sau care e faza? Nu știu, nu înțeleg care e faza, ce au făcut băieții ăștia. Au Grameni 12 goluri, a mers super bine. Nu știu, dar oricum, bă, au filmat campionatul regulat cu 16 puncte în fața noastră și după aia în play-off au cam dat-o de gard, dar în zadar Petrila foarte bine a jucat și el. Din păcate am terminat pe 2, dar sunt șocat, efectiv, nu înțeleg cum poate echipa asta așa de bună pe foaie să termine pe 2 și mamă, vedeți că aproape și creu de noi. Uitați-mi că am fost și în Conference League, așa că hai să vedem ce a făcut echipa noastră, deci să vedem ce se întâmplă. Frate, ce e cu echipele din România? Acum adică echipa noastră de efectiv jucători de 7, 6, 7 și 8 nu s-a calificat din primele 8 și s-a calificat Rapid care avea și campionatul din primele 8. Frate, termina Rapid pe 7. Nu pot să cred. Deci Rapid e pe 7. Ok. Sperăm măcar că ne-am calificat și mai CFR. CFR pe 18. 8 puncte. Deci CFR au fost peste noi în Conference. Și noi nu ne-am calificat. Deci nu ne-am calificat deloc. Și ne-am terminat pe 33. Cu 3 galuri și 3 înfrângeri. 3 puncte. Ce s-a întâmplat cu noi? De ce s-a calificat Rapid în primele 8 și noi deloc? De ce a fost CPR-ul peste noi? Ok, foarte multe semne de întrebare, foarte ciudă cum simulează FIFA-ul, efectiv ceva e pulcret la mijloc. Echipa asta nu avea cum să joace așa slab, așa că mai simulăm un sezon, poate schimbăm fundașul central pe Ghiță și aducem pe Drăgucin, că altă idee mai bună n-am. Important e să avem bani și revenim cu sezonul viitor. Bun, și am făcut încă 2 sau 3 transferuri, mai exact. L-am adus pe Denis Man la echipă, în locul lui Cordea, pe Cubiș, pe bancă, iar pe Umit Agdag, chiar de care a fost național României, în joc este trecut ca român, are deja același overall ca Ghiță, dar are potențial mai mare până la 80. O să crească, o să fie mai bun decât Ghiță și am întinerit cu acest transfer și echipa. Și eu zic că o să fie mult mai bine, așa că simulăm până la final și vedem ce iese, pentru că echipa e pregătită și eu zic că echipa asta trebuie să ia campionatul, e mult prea bună. Bun, și am terminat și cel de-al 4-lea sezon și uitați-vă și voi cum arată echipa asta. Bă, Ligia 78, Billy Boc a ajuns la 83, Man 78, dar Billy Boc efectiv a explodat al doilea sezon în care explodează în overall. Olau 78, Marin și Boloca cu 77. Fundașii centrali Agdag și Ilie cu 79, am zis că Agdag are potențial. Mafti cu 78, iar Borza cu 82, deci banda stângă efectiv e bombă. Căbuz 78, toți titularii români. De fapt, toată echipa e plină doar de români, deci câștigăm efectiv campionatul doar cu jucători români. O echipă plină de români și cu o overall destul de mare, adică echipa asta să bate leger la un Conference League în Europa League. Gen, poate să facă băi 10-80, poate să facă băi de 80. Olearu, nu știu sigur, la un 79 ar putea, Marina la un 78. Și totuși s-ar bate. Fondașii diferențiali și chiar și lateralul. Toată praia poate să facă 80 și Căbuz, dacă nu poți să ai și un portar român de 80. Deci, în concluzie, aproape toată echipa ar putea avea 80. O echipă senzațională, banca, la fel, 70 plus. Ar bubuit puțin și Matei. Senzațională această echipă.
nu se bate nimeni cu ea. Deși totuși mi se pare că au fost nevoie de cam multe transferuri ca să complet toată echipa. Singurul care a rămas este Căbuz. A fost nevoie de multe transferuri ca să luăm campionatul ăsta. Dar măcar am reușit într-un final, cred, sper. Reușim să câștigăm campionatul și la o diferență colosală de puncte, 18 puncte. Terminăm și sezonul regulat pe 1 la o distanță la fel de mare, 18 puncte distanță de Dinamo. În acest sezon, Rapid n-a mai fost la fel de bună. Și să vedem ce am făcut și în cupă. Billy Boc aparent este goal getter în campionat, 25 de goluri ratat. Iar Bărligea cu 20, echipa a jucat senzațional. Ne uităm ce a făcut și individual pe asisturi. Tot Billy Boc. Ok, cu 15 asisturi clar a fost jucătorul sezonului. Ce jucător e Billy Boc. Am știut la început că va avea potențial, dar nu mă așteptam să ajungă chiar așa de bun. Așa că să ne uităm rapid ce au făcut și în cupă băieții. În finală bate FCSB pe CFR Cluj. Nu mai aș vede câte ori la FCSB Copa în simulata asta. Chiar noi am pierdut în semifinale cu CFR Cluj. Puteam să facem dublă. Și iar în Europa League, pentru că am văzut că am intrat în Europa League, este lot Europa League-ul de Ajax. Ok, interesant. Iar noi am terminat pe 20 cu 11 puncte. But, 11 puncte terminarea pe 20. Cam jos pentru punctajul ăsta, nu știu ce să zic. Oricum foarte bine, performanță bună și în Europa. Și în teorie am fost mai departe, nu? Și am fost în play-off unde nu pot să cred, am făcut 1-1, am bătut 1-0 la noi acasă pe Victoria Plzeň și ne-au bătut la ei și la penaltiuri am pierdut. Puteam să jucăm mai departe cu Roma, dar Roma ne bătea probabil, dar măcar aveam trecut acolo, că am ajuns până aici. Da, și cam asta a fost simularea asta de construcție asta cu fake și doar cu jucători români. Deci vă un like și un subscribe dacă vă place contentul și noi ne vedem data viitoare. Pa!